Buonasera Sergio. Cari. Come cari? Tu. Buonasera, și la mulți ani, Sergio. Nu știu dacă mă cunoști. Mă cunoști? Da? Mă bucur. Autograf n-am. Las că să fie așa într-o zi. Mă numesc Rodica Carau și mă prezint oricum. Și vin în seara asta în casa voastră, pentru că știu că este ziua ta de naștere și cineva care te iubește, care te poartă în suflet și care se gândește la tine foarte, foarte des, m-a apelat și m-a rugat să vin cu un mesaj deosebit pentru tine. Ești gata să mă asculți? Eu de 38 de ani. Da, eu întorc telefonul într-așa mod, pentru că tu ești. Salut! Abia mă salut pe mine, da? Ok. Mă bucur. Și vreau să-ți spun... Mulți ani trăiască la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască la mulți ani. Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască la mulți ani? Sergiu să trăiască, mulți ani să înflorească la mulți ani. Și iată așa, dragă Sergiu. Acum am un mesaj pentru tine, cu plăcere. Vocea e frumoasă, ai talent. Mersi. De a cânta și de a felicita persoane. Mersi mult. Am scris o poezie pentru tine, o ascult și o să înțelegi din partea cui este. Las plâng? Azi vedem. Mi-e dor să merg pe trotuare, stropite printre crengi de soare, prin amintiri dulci ce le avem, pe care le purtăm în suflet. Mi-e dor de țara noastră dragă și de orașul Chișinău, unde azi e sărbătoare și unde ne adunăm mereu. Chișinău, oraș cu flori, cu dimineți scăldate în rouă, orașul în care într-o zi întâmplător ne-am cunoscut. Lucram chelner la Andispița, când ai venit să te angajezi, acolo am devenit prieteni și glume multe mi-ai făcut. Ba șorțul tu mi-l dezlegai, sau îmi dădeai în jos chipiul, ba câte un leu din buzunar mi-l luai și-l rupeai. Până când a venit și ziua, când eu de acolo am plecat, dar am păstrat noi legătura și deseori mă mai sunai. Undeva cam peste un an a început povestea noastră, cam mai apoi noi să aflăm că am rămas însărcinată. Aveam doar 25 de ani și nu mă simțeam pregătită la așa schimbare bruscă, lăsând totul dintr-o dată. Mi-amintesc la morfologică când ni s-a spus că avem băiat, săreai în sus ca un copil, erai foarte fericit. În 2012, pe 5 mai, am jucat nuntă frumoasă. Mi-amintesc și acum cu drag ziua când am fost mireasă. Doar că sărbătoarea noastră avea un val de nostalgie. Dacă era și tatăl tău, tot mai bine era să fie. Pe 1 august din același an, la ora 10 dimineața, din iubirea noastră mare, l-am născut pe Victoraș. 3 kg și 100 de grame de cel ce e mai scump în viață. L-am sărutat pe ochișori și obrăjorii lui de îngeraș. Timpul trecea, dar greutățile ne apăsau din ce în ce mai mult. Atunci am luat decizia să emigrăm peste hotare. Am trecut prin greutăți, căci greu e orice început,
dar am muncit umăr la umăr să ajungem la o realizare. Pe 23 septembrie 2017, încă un vis s-a împlinit. În viața noastră s-a aprins puternic o rază de soare, căci fata noastră, Delia, ca o floare s-a ivit. Și în casa noastră, în ziua aceea, a fost o mare sărbătoare. Îți mulțumesc pentru copii și că pe mine m-ai ales, pentru anii fericiți pe care îi trăiesc cu tine. Îmi place că ești vesel și bun și chiar de ești un pic nervos. La caracter ne completăm, trecem prin rele și prin bine. Știu că îți place pescuitul și fotbalul și berea rece și oaspeții când vin la noi și umple masa cu bucate. Rare ori gătești și tu, dar când o faci, chiar mă uimești, căci pregătești ceva gustos, de zile mari, ceva aparte. Azi, în dar de ziua ta, am decis eu să te uimesc. O poezie îți dedic și vreau să știi că te iubesc. De anotimpurile vieții noastre, vreodată s-or schimba, dragostea mea pentru tine va trăi, va rezista. Și mai am încă o dorință, uniți să fim de-acu înainte, să ne înțelegem din priviri, să ne alintăm cu dulci cuvinte. Înflorească-ți inima și fericiți, fericiți să fim ca azi, să te ridici cu forță noi, de ți-a fi dat cumva să cazi. La mulți ani noi îți urăm cât mai multe toamne blânde, să te bucuri de ce ai, sufletul mereu să-ți cânte, să ai parte de sănătate și de tot ce e mai bun, Dumnezeu să-ți fie alături peste tot în al tău drum. În lume darul cel mai mare sunt oamenii ce te iubesc, iar azi în dar de ziua ta, iubirea toată îți dăruiesc. La mulți ani, dragă Sergiu! Mesajul vine din partea soției tale, Natalia, care te iubește într-adevăr foarte mult. Din partea copiilor, Victora și Delia. Eu știu că soția ta e acolo, lângă tine, vrei să-i spui două cuvinte? Ea, precis, să-i mai emoționat încă și ca tine. S-a dus să deschidă ușa la oaspeți. Okay. A să-i spun eu în privat. Amore, mulțumesc frumos. M-am priceput pe la primele cuvinte din ce parte vine felicitarea. Oricum sunt emoții foarte mari, dar mă rog, le rețin o leac ca bărbatul. Da. În mine le țin, le abțin cum mai corect. Am emoții deja, vezi că Dar am reușit să ajungem acolo la sufletul tău, acolo în ascunzișuri. Corect, într-adevăr. Ce spun? Foarte, foarte plăcut. N-am plăcut. Când mă uit așa video, emoționat. Acum că particip la așa, să îndeopște. Bună seara, bună seara! Vim oastăzi dragi și... care tot apropo e felicitat, tot. Da? Mă bucur. Înseamnă că mai sunt acolo fani de-a mei, să spunem așa. Eu salut toată lumea frumoasă. Da. Îți mulțumesc că ori mă mai fericit încă. Eu vreau să-ți cânt. Văzând că sunt și oaspeți, o să audă și ei. Am pentru tine... Am niște cadouri muzicale. Muzicale. Iandăi. Iandăi. Am ales o melodie frumoasă. Scuze. La mulți ani. La mulți ani. Ciao. O melodie frumoasă din partea soției. O clipă că... Așa. Poți să o inviți la dans dacă dorești cu soției.
Как долго я ждала такой отрады, как трудно обрести такой покой. Когда со мною мой мужчина рядом, когда могу сказать: мужчина мой, ты мужчина мой, ты мужчина мой, дышу, живу и радуюсь с тобой. Ты мужчина мой, да, ты мужчина мой, я так тебя люблю, мужчина мой. La mulți ani, Sergiu! Și să fii iubit toată viața, până la dinți bătrânețe, la mulți ani! Ты один другого мне не надо, как сложно спорить с Богом и судьбой. Моя любовь не требует награды, ты только будь со мной, мужчина мой. Ты мужчина мой, ты мужчина мой, дышу, живу и радую с тобой. Ты мужчина мой, да, ты мужчина мой, я так тебя люблю, мужчина мой. Ты мужчина мой, ты мужчина мой, дышу, живу и радую с тобой. Ты мужчина мой, да, ты мужчина мой, я так тебя люблю, мужчина мой. Lasă-ți între oaspeții că e foarte frumos. Înseamnă că nu ești singur, înseamnă că ești un om bun, înconjurat de oameni frumoși. De la o vinere. Ai văzut? Cât 3 zile, da? Se începe a 20, a 30, a plazamă. Balul o să începe, da. Așa. Iar o să lasă-i să intre, că noi le cântăm. Auzi, în loc de marș asta. Eu vă cânt în loc de marș. Bravo, bravo. Și văzând că e sărbătoare, sărbătoare să fie. Oaspeții sunt, paharele sunt pline. Voie bună, dispoziție este. La mulți ani, Sergiu. Și sper să ne mai întâlnim la așa surprize frumoase. Încă un cântec. O melodie potrivită pentru ziua de naștere. Astăzi este ziua mea, an de an a fost așa. Toți prietenii mei știu că sunt vesel și am să fiu. Anii câți am adunat, într-un sac am aruncat. Și pe apa râului am dat drumul sacului. Ziua trece, anul trece, ca și omul trecător. Hai cu mine și-mi petrece toată noaptea până-n zori. Cântă, cântă, lăutare, să se rupă corzile. Te-am chemat la o zi mare, ziua de petrecere. Nătălița unde? Vin încoace, Nătălița! Azi petrecerea ea mea, mâine ziua tuia. Viața trece, nici nu știi, fă-i pe voie inimii. Cântă, viața s-o trăiești, doar așa întinerești. Cântă, toarnă-ți în pahar, să uiți de dor și amar. Ziua trece, anul trece, ca și omul trecător. Hai cu mine și-o-mi petrece toată noaptea până-n zori. Cântă, cântă, lăutare, să se rupă corzile. Te-am chemat la o zi mare, ziua lui tăticu. Așa, Delia. La ra ra ra, la ra ra ra, la ra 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 ra. La ra ra ra, la ra ra ra. Nătălița, toarnă în pahare la oaspeți. Și chiuiți, vă rog. Raisa, chiuiți. Bravo. Ziua trece, anul trece, ca și omul trecător. Hai cu mine și-o-mi petrece
Toate noaptea până în zori cânte, cânte leutare să se rupă corzile. Te-am chemat ca o zi mare, ziua de petrecere. Anul trece ca și omul trecător. Hai cu Sergiu și-o petrece toate noaptea până în zori cânte, cânte lăutare să se rupă corzile. Te-am chemat la o zi mare, ziua de petrecere. Chiuiți, măi! La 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 la. Așa, așa. La mulți ani încă o dată. Bună seara, sătenilor. Mulțumesc frumos. Și ultima piesă. Vă mai cânt o melodie și prima vă las sărbătoriți. Bun? S-a pântre în casă. S-a pântre în casă. Sergiu, această melodie este din partea soției tale, care te iubește nespus. Se numește Frumoasă este viața. Dragii mei, viața este frumoasă, este ca un trandafir, are spini, care împing așa, finișor, dar merită trăită. Nădălița, vreau să te văd lângă soțul tău, la mulți ani. Lume, ce frumoasă este viața, când se face iarăși dimineața. Mă trezești cu o cafea și flori și mă fac să fiu cu capul nor. Nu vreau, nu vreau să-mi ascund iubirea când îmi stăpânești tu firea. Iubitule, se-mi șoptești ușor când de mine ți-este dor. Frumoasă viața asta, la brațul tău floare mă simt. Cu tine viața toată, cu tine vreau să mă alin. Și în orice clipa vieții, să fiu a ta iubită aș vrea. Frumoasă viața asta, frumoasă este dragostea. Frumoasă viața asta, spune-i în oaspeților să chiui acolo, în loc să facă gălăjie. Să chiui oaspeții. Așa. Lume, ce frumoasă este viața când soarele apare dimineața cu iubitul meu la o cafea. Ce fierbinte-mi bate inima. Nu vreau, nu vreau să-mi ascund iubirea când îmi stăpânești cu firea. Iubitule, să-mi șoptești ușor când de mine ți-este dor. Frumoasă-i viața asta, la brațul tău floare mă simt. Cu tine viața toată, cu tine vreau să mă alin. Și-n orice clipa vieții, să fiu a ta iubită aș vrea. Frumoasă-i viața asta, frumoasă este dragostea. La mulți ani, dragă Sergiu! Eu îți mulțumesc că m-ai răspuns, că m-ai ascultat. Mulțumesc mult! Sărbătoare frumoase în continuare! Dacă de nu sărăcesc bucatele! Vă doresc să sărbătoriți frumos! La mulți ani încă o dată! Ok? Seară frumoasă! La revedere! Nătălița, mulțumesc! Mulțumesc frumos! Cu plăcere! Așa, îmi permiteți să public filmulețul? Îmi dați voi să public filmulețul? Da, dăm voi! Și nervonește și ăla plătește și așa la decide. Seară frumoasă, la revedere!